Salutare și bine ați venit la un nou episod în care fierul este probabil în rolul principal. Vrem să abordăm câteva situații în care puteți ieși mai ieftin la anumite reparații. Spre exemplu, voi știți că mașina lui Wissam este la vânzare. Am descoperit un mic joc la caseta de direcție și vrem să-l rezolvăm. Nu vrem să se vândă mașina în stare actuală. Caseta de direcție originală costă undeva la 3000 de lei, așa că am decis să o recondiționăm. Momentan vom da jos caseta de direcție, după care vom merge cu ea la băieții de la e-caseta ca să vedem dacă se poate repara sau nu. Ne apucăm de treabă? Nu ne apucăm de treabă. Nu e o reclamă extraordinară neapărat. Și bineînțeles, probabil n-are sens să vă mai zic încă o dată că dacă nu v-ați abonat la canalul ăsta, faceți o greșeală mare de tot. Așa că abonați-vă acum și hai să demontăm mașina. Ce se întâmplă aici, băieți? Deci facem o casetă de Megane 2 film. Acel Megane care ne-a făcut electric. În mașină a plecat. Ce facem aici? Cu extragere. La loto? La loto acum, la final de an. Mai avea 1 kilometru și ajunge la Carrefour, dar e cel mai aproape. O singură chestie, găbiță lipsește și trebuie să ne asigurăm că cineva îl trage pe găbiță, că dacă noi tragem toată lumea, găbiță se trage pe el, păi nu putem, nu, trebuie doar să, da, ai dreptate, că după aia au zis că cineva de la intrat și eu nu. Așa, hai. Da, în sfârșit, hai să tragem în continuare și vedem ce... Ai citit pe bilet? Pe cine ai tras la mine? Mihai, tu te gândești și te și prezinți dacă e. Ma. Nu vrei? Nu vrei? Ma. Bine, Mihai nu se prezintă atunci. Cu Mihai. Stai că eu am tras două, nu le-am desfăcut, da? Aoleu. Păi nu, a zis că se mai gândește. Mihai, Alex, Mihai nu se prezintă momentan, a zis că se mai gândește un picuț, da? Am înțeles. Păi și stai mă, cine n-a mai tras? Eu. Nici tu? Tu, eu și Găbiță, gata, perfect. Din câte vedeți, am ajuns la băieții de la e-caseta și Adi o să ne facă azi turul locației și o să rezolvăm caseta. Salutare tuturor! Hai să începem. Hai! Aici avem recepția. Ce casetele astea? Casele astea le-am pregătit pentru expoziții. La prima expoziție la care a fost SIAB-ul. Ea este linia întâi din front, Elena, colega noastră, care ne ajută cu clienții. Aici sunt câteva casete de stoc, pentru că, după cum știi și tu, funcționăm și în alt sistem, nu mai recondiționăm. Dacă sunt casete care le avem pe stoc, putem să dăm repede la schimb pentru client, mai ales pentru servisuri, ca să nu stea cu mașina blocată pe elevator. Aici sunt câteva care au venit la reparat, aici sunt câteva care trebuie să plece înapoi la client, stocul și aici un mic stoc de simmering-uri, pentru că nu pot să lucrez fără materia necesară. Deci, practic, ca să înțeleagă și ei, aici e partea în care salutam și un Golf 4, am casetă, Da. caseta din casetă. Nu doar una, ci mai multe chiar de Golf 4. Deci pentru Golf 4 e simplu, că e o casetă destul de cerută. Pregătite. Ce mai aveți pregătit? Serios, poate e interesant. Hyundai câteva, avem niște Renault-uri, Astra H, Astra G, un pic cam știi mașina românului. Ok, e bine de știut. Da, nu avem chiar toate, câteva pentru dubițe. Zicem noi că suficient, cu ce suntem destul de mulțumiți. Hai să-ți mai arăt ce mai avem pe aici. Saladă mese. Aici ce avem? Criza vârstei mijlocii. E un Sportster Roadster din 2019. Ok. Și cam atât, o să... Păi al cui e? Al meu. Nu putem... Ar fi ciudat să se schimbe subiectul clipului casete în... Da, pentru motociclete nu recondiționăm casete de direcție, așa că... Da, poate găsim pe cineva care face treabă ca lumea și pe... Se poate. Aici avem, cum spuneam și mai devreme, dar ne-am întrerupt o sală de mese pentru băieți. Aici avem un birou. Aici
E unde se întâmplă o parte din magie, pentru că trebuie să ținem pasul cu ce vine din viitor și începem ușor să facem și din casetele electrice. 2025, din viitor. 26, cam așa. Dacă vrei, poți să te așezi să vezi cum funcționează. Deja știi să le repari, da? Sunt câteva celule afectate. Da, acolo vezi și un pic din viitor, așa că hai să nu dezvăluim numerele la loto. Ah, ok. Mamă, cât mărește treaba asta, deci nu cred. Asta e gata. E gata, Gata? deja. Deci da, pot da. să o dau în lucru la băieți, da? Să Da, închide da, caseta. da. Așa, hai să vedem mai departe. Aici mai avem o magazie, piese și așa mai departe, nu mai intrăm în detalii. Hai să mergem în atelier să vezi despre ce e vorba. Bă, dar ca mizerie la finișă, nu n-am pus să mă abțin. Hai să-ți mai arăt. Hai să vedem atelierul. Hai să vezi bancurile de lucru. Aici, în lucru deja una 6 după 2012, casetă electrică. E lucru cu care ne mândrim că îl facem foarte bine și probabil cel mai bine. Niște casete hidraulice în lucru. Un Volvo de colecție aici, un S40. Mai avem un BMW 60 aici. Și aici o casetă mecanică de la niște băieți de la Coasta de Est. Ah, e a noastră. Da. Ok, intrăm în lucru acum, o să ne arate Ionuț ce probleme are să întâmplă. Hai să ne zică Ionuț, să vedem ce trebuie să facem la caseta noastră. Ia zi Ionuț, ce defecțiune are caseta? Caseta lor e cât de cât bunicica, a avut noroc că n-a ruginit axul. Avem o uzură pe partea stângă, o remediem, înlocuim arcul și tachetul. Și pe partea dreaptă înlocuim bucșa. E o Se pune casetă bucșă simplă, nouă. mecanică, dar cauzează uneori probleme. De obicei se rup, se desfac burdufele și voi ați avut noroc că e picat axul, dar de obicei ruginește axul și trebuie și rectificat. Presupun că mașina nu are mulți kilometri. 100... nu mai știu. 100-200 de mii. Da. De obicei Meganul ajunge la 300 de mii minim și atunci nici nu prea mai avem ce reface. Ok. Din cauza uzurii excesive. Dar Schimbăm. asta merge. Nu avem ce să refacem, punem atunci. Aici e o mașină de spălat, mașina mică de spălat, unde se spală piesele după ce se desface caseta. Mamă, asta e mică? Da. Aici e mașina mare de spălat, unde se bagă casetele cu totul înainte să le desfacem ca să dăm mizeria afară, ulei, Gros. și așa mai departe. Grosul, care de obicei e gros rău. Hai să-ți mai arăt. Aici avem o mașină de sablat. E de Avem două, nevoie și de asta. e de 2 ori mai mare decât a noastră. 3 ori mai mare, cred că. Și, bineînțeles, bancul de probă pentru casetele hidraulice, unde în câteva momente o să punem și o casetă la probă și o să vedem și cum funcționează. Ah, Da, bancul de probă pentru casetele hidraulice, unde se verifică mai mulți parametri, dar principalul scop este să vedem dacă, după ce s-a reparat, dacă mai curge sau nu mai curge. După ce s-au schimbat simeringurile, dacă mai are o defecțiune pe partea asta. Deci aici avem presiune. Ăsta e debitul care intră în casă. Da? Da. Din cauza electrovalvei, ea merge până în 2. Dacă nu avea electrovalvă, trebuia să coboare până în 0,5. Un strung mic, unde finisăm piesele, lustruim, polișăm, facem totul să fie frumos. Strungul mare unde se prelucrează, mai facem o bubșă când nu găsim să cumpărăm și tot felul de piese adiacente pe care nu le mai găsești să le cumperi sau ai nevoie de o piesă anume care nu există, pe ăsta îl folosim. Și bineînțeles mașina de rectificat unde intră toate cremalierele care sunt ruginite, după cum vorbea și mai devreme, apă, rugină. Apa, teoretic, e cel mai mare inamic, dușman al casetei de direcție. Să explicăm tuturor. Am găsit aura. Nu, mă gândeam ce și curcubele. platină. Bogdane, hai să-ți arăt ceva. Stai un pic, am găsit ceva aici. Bogdane, hai să-ți arăt ceva. Fii atent. Aici avem la probă finală.
o casetă de Audi A4 după 2012, o casetă electrică. O să spun imediat ce defecțiune are caseta, o să vedem acum că funcționează. Ea a venit cu defecțiuni, ele au două mari defecțiuni, una pe partea mecanică, una pe partea electrică. O să ți le prezint pe amândouă imediat. Îi punem bateria acum, îi punem contactul la casetă și am pornit mașina. Facem altfel, o să te las pe tine să vezi diferența. Asta este caseta, o să te rog pe tine să învârți de ea un pic, când nu este curent în ea. Ia învârte tu un pic de ea și vin eu să-ți arăt. Și acum pornim mașina. Ok. Încerc acum. Nu cred. Ok. Da? Deci funcționează, da? Da. Ok. Hai să-ți explic despre treaba asta. Caseta asta electrică are probleme pe partea asta. Ea în sinea ei, caseta e un motor. Rotorul și statorul care este teoretic carcasa casetei. Burduful ăsta mare de aici. Ori se rupe, ori îl mănâncă șoareci, că toată lumea râde, dar e o problemă destul de des întâlnită, ori sare pur și simplu se desface colierul și sare burduf. Intră apă în toată caseta înăuntru și ajunge așa. Clar, nu mai are cum să funcționeze în momentul în care... Da? Tu când învârți de volan, aici avem un sistem cu bilele circulante și cremaliera mi se mișcă stânga-dreapta, ajutându-se de rulmentul ăsta mare de aici, da? Ai văzut că funcționează, da? Da. Ia, încearcă tu să învârți de rulmentul ăsta. Exact asta se întâmplă și pe mașină. Okay. Da? Și nu mai merge direcția și așa ajunge caseta la noi. Da? Bă, sigur nu-i sudat? Îi dăm 2, 3, 5, 7 ciocane și o să o ia, o să vezi că pornește, da? A4, electric după 2012, A6, electric după 2012, B8-5, B9, facem 7, A6, tot ce e electric Zi-mi de după curiozitate, 2012. fiate, chiar am o curiozitate. Caseta asta de nou, ce preț are? Ultimul client cu care am discutat despre preț era un A6 Allroad din 2016, facelift mașina. Okay. De nou la reprezentanță caseta, dacă ar fi fost pe stoc, dar nu era pe stoc, trebuia să facă comandă și aștepta vreo 6 luni de zile sau o lună de zile doar pentru răspuns. Dacă era pe stoc, aștepta vreo 6-8 luni de zile să-i aducă caseta, era undeva la 4.000 de euro. Cât bă? 4.000 de euro. Și un pic, și mărunțiși, nu era 4.000 de euro fix. Okay. La noi, ca să recondiționăm caseta asta, de A6 e 4.000 de lei. Cu tot cu TVA, factură și garanție 12 luni. 4.000 de euro. Deci un pic mai mic prețul la noi. Mai dă-mi un exemplu de casetă cu un preț ceva mai civilizat, ca preț normal al ei, cu totul. Știi care e treaba? Teoretic, astea sunt acum ce înseamnă electric. Ok. Că sunt mai noi și le mai găsești încă pe stoc să le comanzi noi, cum mă întrebi tu. Casetele mai vechi, e mai greu să le găsești noi, nouțe la reprezentanță sau pe undeva. Ar mai fi tot ca și generație nouă, A4B9, la fel. Caseta e undeva 2500, 2000 de euro, 3000 de euro, iar la noi este 3500 de lei, factură TVA, garanție 12 luni de zi. Ok. Deci prețurile sunt, spunem noi, destul de decente. Bă, Încercăm să rămânem cât de jos. Aia de la Megan, dacă e 4.000 de euro, cred că Nu, rămâne aia aici. clar nu. E o casetă simplă mecanică, o să fie probabil nouă dacă o mai găsești undeva 2-3.000 de lei. Cam așa, vreo 3.000 de lei e de nou. Da. Ok. Da. La noi e mai ieftin un pic, o să discutăm mai târziu despre preț. Avem un torsiometru cu care măsurăm forța necesară virării roților, adică forța cu care tragem de volan să virăm stânga-dreapta. Da, acum caseta e oprită, adică nu avem mașina pornită, Deci nu merge avem... greu. Da, vedem diferența. Deci cam așa, da, abia vezi că se învârte axul. I-ai dat bordul peste Acum cap. teoretic o să pornim mașina și caseta, Ok. da? Să vedem acum diferența. Da? Deci e vizibilă diferența. Caseta funcționează. Caseta noastră e gata. Mulțumim frumos. Da. Vopsită. Se mai întâmplă. Mereu. S-a schimbat bucșa pe partea dreaptă, cum vine pe mașină. S-a refăcut reglajul, s-a schimbat pe aici prin ea, s-a curățat axul, totul e ok. Deci o puteți pune pe mașină și
pe stradă. Și ca să știe și cei care ne urmăresc, caseta asta este 350 de lei, preț cu TVA, factură, garanția 12 luni. Ok. Ce crezi? Am vorbit cu băieții între timp și am mai găsit bucșele de la bara stabilizatoare și niște bucșe pe la punte care, dacă tot s-a dat jos caseta, meritau schimbate. Marfă. Așa că hai să mergem să vedem dacă au reușit deja să rezolve treaba și să punem și caseta. Ce montă pe mașină, mă? Ronin ăsta. Încercăm cu semi-caseta, cu... Semi-caseta. Ce ai găsit, mă, Moisame? Ce bucși. Aoleu. În puntea față erau puțin cam rupt. Astea două dau așa. Aveam joc foarte mare și puntea când frânam, adică eu auzeam un zgomot, știi? Și am zis ca să le schimbăm și pe astea, plus că am schimbat și buc și de bară stabilizatoare, ca să fie un pachet complet, ca să dispară orice sunet. Orice, după ce am schimbat bascule, bielete, capete de bară, amortizoare, flanșe, am zis să eliminăm absolut tot Și caseta de direcție. și caseta, da, încă acolo. Cum arată? Cum se face? No. Dă un exemplu de piesă care merge recondiționată și de nou nu te atingi. Turbina. Cât o fi la mașina ta? Cred că undeva pe la 2000-2000 jumate nouă cu piesă la schimb, gen. Că mai nou să Da. acceptă și așa ceva. Și recondiționată, cred că undeva pe la 1400, 1000. Ah, deci Bine, undeva nu e un exemplu foarte pe mașina mea, sunt mașini la care diferențele sunt mult mai mari. Aline, zi și tu o piesă, îți vine ceva în minte? Chiuloasă. Chiuloasa, dar chiar. Bun, dacă n-ați văzut clipul în care mergem să recondiționăm o chiuloasă și ați dori să vedeți procesul, puteți să dați un click undeva în partea asta de aici. Piesă care merge recondiționată, dar de nou costă mult și e mai convenabil să faci asta. Motor. Bloc motor, da, un bloc motor, bine, depinde de... Ba da, e bloc motor. Da. Sunt ateliere, bineînțeles, care recondiționează blocul motor, exact. Da, Exact. găsești la un model vechi. Da. Sau rar. Sau în motorizare ai vreun V8, vreo nebunie. Și dacă e nou, tot e scump. Da, clar. Bun. Și ăsta e un exemplu extraordinar de bun. Vălică? Da. Vrem exemple de situații în care mai bine repari o anumită piesă. Colegii, spre exemplu, au zis turbină, culoasă și bloc motor, decât să cumperi că nu are sens și costă super mult. A, nu te referi să cumperi. Da. Adică... Da. Cutie de viteze? Clar. O cutie de viteze. Dau eu un exemplu bun. Mă ții minte cutia de viteze de Golf 4 de am făcut noi în dincolo la locația veche. Ciprian, parcă îl cunoaște dacă nu mă înșel. Cutia de viteze de Golf 4 1.9 TDI, 150 de cai, că era motorul. Costa la vremea respectivă, voi vorbim de mulți ani, 15.000 de lei. Costa cutia de viteze sau cumperi de nou. Normal că reparația este infinit mai ieftină, dar e un exemplu super bun. Și mai dau eu un exemplu, ca să zic și eu tot acum, e trier. Da. În loc să iei trierul cu totul, poți cumpăra kitul de reparație și ți-l faci singur, nu neapărat la un atelier specializat. Da. Că ăsta o duci la un atelier specializat. Da. Cineva e specializat pe sistem de petriere reparație. Da. Deci, încă două exemple. Bun, care e primul? Tu. Eu sunt primul? Da. Bine, eu sunt primul. Gata, cu inimioare, cu de-astea. Ia să vedem. Cu ăsta m-a nimerit. Sau cu astea. Hai că mă descurc. Marfă și ăsta, dar am văzut altceva mai interesant. Asta a fost. Asta e. Asta a fost ce trebuia. Mulțumesc, Secrisanta. Acum, ia vezi, era în rec. Era cu spatele, mă. Nu-l vedeam. Și doar m-am uitat în toate ca să-ți caut numele. Sunt boxer de data asta, sunteți boxer. Nu, bă, am primit un ATV, mă. Și niște ouă, niște bile, iată. Șosete. Altceva. Păi lasă, mă, uite că am reni pe ele, am de-alea. Arată și la cameră. Tare rău ăsta.
Voi sunteți aia din ultima bancă din... Bă, dar ce tu ai sacrit în fuga? Îi moare rău de punga asta. Să rămână moșule mai darnic decât anul trecut. Păi fumă niciun kilo. Băi, măcar l-am găsit mai repede. Ok. Ce seamănă? Ce mare. Astea stare. Grinci. Așa zice Andrei. Și ăsta da, ăsta chiar mi se potrivește. Am trecut pe verde, mă. Găsim moșul și am fugit. Cred. Voia să iau pe aia cu telecomanda aia mare din de la HPI. Ce tare. E din aia de Mă, dar ții cu Ferrari. Nu, glumesc. Nasol dacă zic cu Ferrari. Deci aveam un coala. Mersi, moșule. Să-l bătem numai în gură. Moș Crăciun. Da, nu eu, nu știu. Nici nu sunt aici. Iulica, eu zic și eu Fanta. Opa! Pentru Fanta, te zici nu Moș Crăciun la mulți ani. Aveți Fanta roz? Hai, vreau 5 cutii de suc și Iulica, ok. 1, 2, 3, 4, 5. Ce că nu era acolo? De asta era la tine, Alex. Mișto rost. Știi înghețată de aia cu babă, da. Mamă, ce șmecher e asta, mă. Mamă, e mișto rău. Da. Nu, nu. Mulțumesc, moșu, chiar îmi place. Uisam, lasă-mi pe bancă acolo. Ce băieți bun sunteți. Să te măsori. Când îți mai Mișto comanzi. ăsta, mișto și ăsta. Ah, tare. Mulțumesc. Chiar e de măsura, nu? Da, da, da. Mișto. Să văd eu primul. Bă, cred că aprind eu focul cu Uisam dacă e alb. Să lași pe bancă. Mamă, ce satiric e. Ia, fii atent, mesaj. Mișto. Chiar e marfă. Băi, mersi, moșu. Lasă pe bancă, da. Îl pun aici, nu-i problemă. Acum, bă. Deci cineva a avut o tehnică cu hanoracele astea albe. Bă, mie mi-a dat de toți banii. Mi-a dat și de pescuit și de... Mi-a făcut și un pește. Să desface elegant cadou. Așa știu eu să desfac cadouri. Așa, a, vreți să vedeți și voi? Bă, moșule, asfalt uscat cum a venit, știi? Asta a fost cu mesaj, cu... Nu scrie. Mai e și părintă, bă, dacă o sau mai e ceva. E bine că e mare, dacă e mare e bine. Furtun. Ce? Furtun. Furtun de vacă, nu vei. Și asta clapetă. Trebuia să nu cadă? Era trăiți în familia. Era când să fii plicat la muncă, să facem aici, înțelerate. Hai să găm birou, să fie haos. Când deschizi muzică reche. Hai, o aduce sperbune asta. Deja v-a schimbat. Ne apucăm de treabă acum. Da. Mărică, fundică. Ceva frumos. Mulțumesc, moșule. Ai fost cel mai fin la desfăcut cadou. Acum rupe fă praf pe aia. Mi-e milă. Bun, deci nu e alb. Nu e alb. Merge la mine. Merge furtat aici. Mersi, moșule, să fii sănătos. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Oh, dar ce s-a... Ăsta e nou echipament? Ăsta e nou echipament? Colorat. Legenda spune că Uisam nu mai are mult și termină de montat bucșele. Caseta e deja sus pe mașină. Uisam, nu mai rămâne nimic din partea mecanică de făcut practic acum. Absolut. Practic, nu e niciun sens de vânzare a acestei mașini, dar mașina este în continuare la vânzare. Linkul îl găsiți jos în descriere. Bla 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 bla. Unde s-a făcut mașina? Și ce? S-a mai făcut ceva la clipul ăsta. Mașina asta. Ah, da. Tot jos în descriere o să găsiți și pagina de Instagram a băieților de la E-Caseta, la care s-a recondiționat caseta de direcție. Dacă ați găsit și clipul ăsta la fel de util ca și celelalte pe care le-ați văzut până acum, dar nu v-ați abonat, puteți face în partea asta. Iar undeva în partea asta veți vedea 2 clipuri cu Volkswagen care ne-au mâncat ficații. Și ne vedem episodul următor. Pa, pa!